Dar ce faci acolo, mă, tati? Nu, și eu am multe. Băi, desfaci acolo sau ce facem noi? Dar te descurci acolo? Da. Trebuie, nu? Cred că. Trebuie să mă descurc. Mai ai mult? Da, am mult. Mai ai mult până desfaci ăla? Da. E foarte greu să desfaci un șurub așa de mic. Foarte greu. Foarte greu. Și foarte mult. Dar tot să reușești, nu? Da. Cred că toate o să reușesc. Toate să le desfaci. Cred că, dar Păi- și tu. Și eu să te ajut, nu? Da, dacă este strâns bine. Eu te-am ajutat. Să pui masa. Păi un pic.